40.000 de lei pentru repararea acoperișului pentru castelul Apafi, lucru care încă nu s-a întâmplat, banii ne sunt, încă o dată, sunt în cont, dar au dat comandă pentru materialul cu care este acum acoperit castelul Apafi. Nem te-a lămas. Da? Dar nu-l poate găsi și atunci, împreună cu constructorul, am rămas de comun acord să luăm dintr-un colț din spate plăcile astea de azbest care sunt vechi și care se potrivesc pe întregul acoperiș și într-un colț să punem plăci de azbest un pic mai groase care le-au găsit el nu știu la ce firmă în țară. Nu? Deci, dar se vor face, să știți că nu am uitat și asta am prevăzut încă în primăvara anului 2021 când s-a constituit bugetul UAT-ului. Acesta pentru conservare. Da, pentru conservare, la fel, după cum n-am luat cheile de la Căminul Cultural din Coștui, l-am refăcut pe interior și Căminul Cultural din Coștui, care tot timpul s-au pus podele și tot la 4 ani au putrezit și tot s-au aruncat bani de pomană. Acum eu am hotărât, am scos podelele respective, am dat toată tencuiala jos pe interior, scena și tot ce a fost, am turnat șapă și deasupra am pus gresie, De acord. care să rămână cât va ține clădirea de acum, eu știu, pe câți ani, pentru câți ani pe viitor. De acolo pornește Da, totul de da, jos, da. no, dar făcut lucru de mântuială și un lucru benefic pentru mai mulți ani, nu numai pentru 3-4 ani. Corect, Da. corect. În completare, numai atât vreau să spun legat de cămin. Asta deja spre cunoștința dumneavoastră să Așa, da. îmbogățiți. Este fosta sală de arme al castelului. Deci este, aici a fost un complex castelier, să spunem așa, că acolo era depozit de arme. Aici, în colțul ăsta de jos, era pentru personalul auxiliar al castelului. O clădire a dispărut, o să arăt din spate. Inițial, castelul a fost construit ca și centrala minelor de sare din Coștiului. Pe urmă, de către voievodul Transilvaniei, Iopofe Mihai, a fost transformat în castel de vânătoare, fiind el pasionat de zonă, de vânat, Asta am citit și eu, ultimul articol este cu voievodul, cu el a transformat un castel de castel de vânătoare. vânătoare. Da, Și de asta am atunci citit, nu știu așa pe figurează. mass media unde a fost, dar acum am citit.